Capitolul 1. Principii ale democrației. Știați că democrație provine de la cuvintele grecești demos, care înseamnă popor, și kratos, care înseamnă putere. Cine și cum ne conduce? În trecut, oamenii erau conduși de un rege sau un domnitor. Acesta avea puterea și libertatea de a face ceea ce voia, să emite reguli, să judece, să execute chiar oamenii. Societatea a evoluat și în perioada modernă s-au instaurat democrațiile. Și România este acum un stat democratic, astfel că suveranul nu mai este o persoană, ci poporul. Poporul este cel care decide pentru el însuși. Însă, întrucât numărul cetățenilor este mare, aceștia nu se mai pot aduna acum în piața publică, precum în agora din cetățile antice, pentru a lua decizii. Astăzi, poporul are reprezentanți care iau decizii în numele său și pentru el. Dacă cel care conduce ar avea prea multă putere, ar exista riscul ca el să abuzeze și să folosească acea putere în mod discreționar. Soluția care s-a găsit pentru aceasta a fost fragmentarea puterii. De aceea, s-au creat trei feluri de autorități care să exercite funcții esențiale într-un stat. O autoritate care să creeze legi, Parlamentul, care în țara noastră are două camere, Camera Deputaților și Senatul, ce exercită astfel puterea legislativă, o altă autoritate care să pună în aplicare legile Guvernul și Președintele Țării, ce exercită astfel puterea executivă, și încă o autoritate care asigură respectarea legilor și să-i sancționeze pe cei care le încalcă, și anume Justiția, adică judecătorii care exercită astfel puterea judecătorească. Aceste puteri sunt egale ca importanță. Puterile colaborează instituțional, dar niciuna nu are voie să exercite atribuțiile aparținând celeilalte. Numai respectându-se această cerință se asigură un echilibru în societate. Când însă sunt mixtiunea ale unei puteri în domeniul rezervat altei puteri, intervine Curtea Constituțională pentru a le corija. Curtea nu face parte deci din vreo putere, ci este o autoritate autonomă. În limbaj uzual, se spune că ar fi și alte puteri, presa, administrația, etc. Dar indiferent cum le considerăm în viața de zi cu zi, legislația prevede doar trei puteri publice. De reținut, într-o democrație, separația puterilor publice este un principiu esențial. Regulile din viața noastră. Omul nu poate trăi singur în societate. Are nevoie de familie, de prieteni, de amici. Intră în contact cu cei apropiați, dar și cu cei necunoscuți. Tendința este de a fi mai mult lângă unii și de a evita pe ceilalți, de a-i ajuta pe unii și de a le face rău celorlalți. Aici apar regulile, care au drept scop menținerea ordinii în societate și ocrotirea fiecărui individ. Există reguli din familie. Copilul mic nu are voie să se joace cu focul sau să ia jucăria fratelui. Trebuie să mănânce tot din farfurie, nu are voie să se uite pe gaura chei sau să vorbească cu străinii. Copilul mai mare este învățat că trebuie să-și facă singur patul, să-și strângă lucrurile sale împrăștiate, să nu fure lucruri. Părinții stabilesc reguli de acces în casă și în afara acesteia, accesul copilului la calculator, la banii comuni, plecatul în tabere și orele de somn. Există reguli de igienă personală. Înainte și după masă ne spălăm pe mâini. Dimineața ne curățăm limba, dimineața, seara și după fiecare masă ne spălăm pe dinți, schimbăm peruța odată la cel mult 3 luni și mergem în mod regulat la medicul stomatolog. O dată pe zi ne spălăm pe tot corpul cu apă caldă și săpun. Ne spălăm pe mâini după ce facem cumpărături, după ce am îngheiat animale, am folosit toaleta, ne-am jucat, am folosit batista pentru nas, ne-am peptănat sau încălțat și după ce am dus gunoiul. Fructele și legumele care se mănâncă crude mai întâi se spală. Camera în care dormim se aerisește în mod regulat. Unghiile de la mâini și de la picioare se păstrează curate. După cum există reguli de igienă posturală, unele reguli privesc poziția corectă la birou, fii atent că atunci când stai pe scaun cu mâinile pe lângă corp, biroul să-ți vină la nivelul coatelor. Când scrii sau când tastezi, trage scaunul suficient de aproape așa încât să-ți poți sprijini antebrațele pe birou. Coatele să facă un unghi în aproximativ 90 de grade, iar încheieturile și mâinile trebuie să fie drepte. Alte reguli privesc monitorul, acestea trebuie să fie la o lungime de braț de tine, dar exact în fața ta, partea de sus a monitorului se așează cu câțiva centimetri mai sus de nivelul ochilor tăi, așa încât să privești ușor în jos atunci când te uiți la el. Dacă este posibil, înclină monitorul un pic pe spate. Este foarte important să iei câte o pauză de 10 minute în fiecare oră ca să te ridici la calculator și să faci câțiva pași. Există reguli în lift. Nu pot urca în cabina liftului mai multe persoane decât sarcina maxim admisă. Nu se fumează, copiii trebuie însoțiți de adulți și în caz de pericol se activează butonul de alarmă.
Există reguli de urcat pe scara rulantă. Cei care staționează, de exemplu, ocupă partea dreaptă și cei care se deplasează vor folosi partea stângă a scării. Există reguli în caz de incendiu. Trebuie evitată panica, ușile și ferestrele se închid dacă este timp. Clădirea se evacuează rapid și nu se iau obiecte personale sau de îmbrăcăminte. Sunt salvate persoanele care au nevoie de ajutor. Nu se folosește liftul. Și reguli în caz de cutremur. Nu se părăsește clădirea, se stă departe de ferestre și de pereții exteriori. Trebuie să vă ghemuiți pe genunchi și coate, cu fața în jos, sub o bancă de clasă, o masă solidă sau un birou solid. După caz, apucând cu mâinile piciorul mesei, al biroului sau al băncii, sau stând în cadrul ușii ori sub o grindă. Există reguli în asociații, cluburi, frății, grupuri sau bande. Acestea depind de scopul organizării și caracterul persoanelor implicate. Legea interzice constituirea unei grupări alcătuite din 3 sau mai multe persoane în scopul de a comite infracțiuni. Există reguli morale sau de bun simț. Se respectă cuvântul dat, nu se întârzie la o întâlnire, nu se aruncă mizerie pe stradă, nu se scuipă pe jos. Nu se ascultă muzică la un volum ridicat, nici la difuzor acasă, nici la căști într-un mijloc de transport. Există reguli religioase. Biserica se frecventează în mod regulat, se ține post, se merge la spovedanie, bărbații intră în biserică înaintea femeilor și se așează în partea dreaptă, femeile nu pot pătrunde în altarul bisericii decât în ziua sfințirii ei. Suntem liberi respectând legile. Omul este liber. Știind asta, tu ai tendința să faci ceea ce vrei, dar aceeași tendință poate că o are și o altă persoană cu care interacționezi. Nu ar fi în regulă dacă i-ai face altuia un rău sau el ție. S-ar ajunge la conflict, apoi la agresiuni și cineva ar avea de suferit. Ori, pentru ca fiecare să fie protejat, intervine legea. Legea spune fiecarei persoane ce are voie și ce nu are voie să facă pentru a trăi și a evolua așa cum își dorește. Așadar, tu ești liber atâta timp cât fiecare este liber să facă ceea ce dorește. Libertatea ta se întinde până acolo unde întâlnește libertatea celuilalt, ceea ce înseamnă, de fapt, că a fi liber înseamnă să acționezi potrivit regulilor. Atât timp cât respectăm legea, suntem în siguranță și noi și ceilalți. Trebuie să acceptăm că legea nu limitează, ci descrie libertatea. Iar cine nu respectă legea, riscă să-și piardă libertatea. Oare nu așa se întâmplă cu infractorii care sunt duși la închisoare? Exersarea libertății presupune ocrotirea celorlalți. Înseamnă respectul acordat fiecărui individ cu care venim în contact. Înseamnă prețuirea lui și a bunurilor care îi aparțin. Individul este privit ca persoană și nu ca un lucru. Dacă acceptăm acest aspect, vom înțelege de ce un om nu poate fi stăpân peste alți oameni. Ceea ce ne stăpânește pe toți este legea. De aceea vorbim de rule of law și nu de rule of man. Dependența și atașamentul față de oameni nu sunt acceptabile. Dacă ești ruda sau soțul cuiva, ori dacă ești prietenul sau iubitul cuiva, asta înseamnă că nu treci sentimente față de acea persoană, nu că e stăpân pe viața și relațiile sale, ori că poți să-i cotrobăiești prin lucru sau prin corespondență. Numai lucrurile se pot apropia, oamenii se pot doar apropia. De reținut, a fi liber nu înseamnă să faci ceea ce vrei, ci înseamnă să faci ceea ce trebuie. Legi și organe care le adoptă. Noi folosim cuvântul lege în sens generic pentru a desemna orice act normativ. Cel mai important act normativ național este Constituția României. Toate țările au o Constituție și ele se aprobă prin referendum de către populație. În Constituție se arată ce fel de stat avem, care sunt drepturile fundamentale și îndatoririle cetățenilor, cum se aleg reprezentanții, care sunt principalele autorități și instituții publice, cum se votează legile. Toate principiile pe care le conține o Constituție sunt apoi dezvoltate în legi emise în diverse domenii de activitate. Știați că? Constituția este legea fundamentală a țării. Din 1858 până în prezent, noi am avut 8 Constituții. Constituția actuală a fost adoptată în anul 1991 și apoi a fost revizuită în anul 2003. Simbolurile naționale sunt descrise în Constituție și anume, drapelul României este tricolorul având culorile așezate vertical în ordinea următoare începând de la lance, albastru, galben, roșu. Ziua națională a României este 1 decembrie. Imnul național al României este Deșteaptă-te române, melodia aparținându-i lui Anton Pan, iar versurile din cele 11 strofe lui Andrei Mureșanu. Dacă este să fim riguroși, trebuie să spunem că legea adoptă doar Parlamentul și toate poartă o denumire. De exemplu,
Legea Tinerilor, numărul 360/2006, Legea Educației Naționale, numărul 1/2011. După adoptare, prin votul majorității parlamentarilor, legile se promulgă de către președintele statului și sunt publicate în Monitorul Oficial al României. Din acel moment, legile devin obligatorii. De reținut. Parlamentul este alcătuit din Senat și Camera Deputaților. El are sediul în Palatul Parlamentului din București, fosta Casa Poporului, care e a doua cea mai mare clădire din lume după Pentagon, clădirea Ministerului Apărării din Statele Unite ale Americii. Senatorii și deputații au un mandat de 4 ani. Ei sunt aleși pe circumscripții electorale de către populația cu drept de vot, adică cetățenii români cu vârsta de minim 18 ani împlinită până în ziua alegerilor inclusiv. În prezent avem 588 de parlamentari. Parlamentarii nu pot fi revocați din funcție de către cei care i-au ales. Există și acte normative care se adoptă la nivel local numai pentru locuitorii unui județ sau unei localități. Este vorba de hotărârile Consiliului Județean. De exemplu, hotărârea numărul 111/2015 a Consiliului Județean Constanța privind aprobarea strategiei județene în domeniul asistenței sociale și protecției copilului pe anii 2015-2020, respectiv de cele ale Consiliului Local, de exemplu, hotărârea numărul 158/2012 a Consiliului Local al Municipiului Reșița pentru aprobarea regulamentului privind creșterea și deținerea animalelor domestice și a păsărilor de curte în Municipiul Reșița. Ele sunt publicate pe site-ul acestor instituții și respectarea lor se asigură de către organe de administrație locale, cum ar fi organele poliției, cele fiscale, etc. De reținut. Consiliul Local, ca și Consiliul Județean, este alcătuit din consilieri aleși pentru un mandat de 4 ani de către cetățenii din acea localitate, respectiv din acel județ. Acești cetățeni aleg și primarul localității. Viceprimarul, precum și președintele și vicepreședintele Consiliului Județean, sunt aleși de consilierii acestuia. Cetățenii pot decide dizolvarea Consiliului și încetarea mandatului primarului atunci când sunt nemulțumiți de activitatea lor. Guvernul României emite și el acte normative. Ele sunt hotărâri, de exemplu, hotărârea numărul 26/2015 privind organizarea și funcționarea Ministerului Educației și Cercetării Științifice. Ordonanțe, de exemplu, ordonanța numărul 2/2001 privind regimul juridic al contravențiilor sau ordonanța de urgență, de exemplu, ordonanța de urgență a Guvernului numărul 195/2002 privind circulația pe drumurile publice, așa numitul cod rutier. În cadrul ședințelor de guvern, actele normative nu se votează, ci doar se dezbat, după care prim-ministrul le consideră adoptate. De reținut. Guvernul actual este alcătuit din prim-ministru și 22 de miniștri. Are sediul în Palatul Victoria din București. 18 dintre miniștri conduc câte un minister. Există un ministru al educației, unul al justiției, unul al muncii, unul al sănătății și așa mai departe. Guvernul numește în fiecare județ câte un prefect pentru a reprezenta în teritoriu. Conducătorul statului nostru este președintele României. El este ales pentru un mandat de 5 ani de către cetățenii români cu drept de vot, indiferent dacă locuiesc sau nu pe teritoriul țării noastre. El emite decrete. Unele decrete au legătură cu legile. De exemplu, decretul de promulgare a legii privind codul penal, altele cu executivul. De exemplu, decretul pentru numirea în funcție de ministru, iar alte decrete au legătură cu justiția, de exemplu, decretele de numire în funcție de judecător sau de procuror. Respectarea legilor este obligatorie. Din momentul publicărilor, actele normative elaborate la nivel național sau la nivel local sunt obligatorii pentru toți destinatarii lor. Atât timp cât actele normative sunt adoptate cu unanimitate sau cu majoritate de voturi, ele trebuie respectate atât de către cei cărora le convin, cât și de cei cărora nu le convin. Atât de majoritate cât și de minoritate, atât de cei care au votat cât și de cei care au lipsit de la vot sau nu aveau dreptul să voteze, atât de cei născuți la data adoptării actului cât și de cei născuți ulterior. De reținut. Statul de drept presupune că toți cetățenii sunt egali în fața legii, dar egalitatea oamenilor nu se referă și la condițiile de trai, la salariu, la avere, acestea fiind rezultatele muncii fiecăruia. Știați că... Unele acte normative sunt extrem de stufoase și se numesc coduri. În România există codul civil, codul de procedură civilă, codul penal, codul de procedură penală, codul fiscal, codul de procedură fiscală, codul vamal, codul silvic, codul muncii, codul aerian, codul insolvenței, codul consumului și codul rutier.
Așadar, obligativitatea legilor rezultă din faptul că acestea corespund cu interesul majorității cetățenilor, numit și interes public sau național. Dar majoritatea, la rândul ei, nu poate adopta orice decizie dorește, ci numai pe cele din domeniile permise de lege și după o procedură strict reglementată, evitându-se astfel abuzurile. Este ceea ce se numește tirania majorității. De exemplu, majoritatea cetățenilor, dar nici măcar totalitatea celor cu drept de vot, nu poate hotărâ să nu respecte vreo lege sau să demite vreun parlamentar ori vreun judecător, aceste lucruri nefiind permise de Constituție. Atunci când se încalcă o lege, există mai multe tipuri de consecințe. Vom avea o persoană care suportă un rău prin încălcarea drepturilor sale ocrotite de acea lege, vom avea un vinovat care trebuie să fie sancționat pentru asta și vom avea statul care înregistrează un eșec în prevenirea încălcării legilor. Uneori, cel vătămat are și el partea lui de vină. Exercițiul 1. O mașină se apropie de trecerea de pieton pe care tu ești pregătit să o traversezi. Sunt două reguli care trebuie respectate simultan. Șoferul trebuie să încetinească până la limita evitării oricărui pericol, iar tu trebuie să te asiguri că poți face traversarea în siguranță. Dacă doar unul ar respecta regula, nu e așa că ar putea rezulta un accident? Exercițiul 2. Îți scoți câinele la plimbare în preajma unui parc de joacă pentru copii, unde câinele își face nevoile. Tocmai ai încălcat două reguli. Una care îți interzice să plimbi cățelul în acel loc și o alta care spune că excrementele câinelui trebuie strânse de stăpânul său, care trebuie să aibă asupra sa o punguță și o măturică în acest scop. Haide să ne gândim la consecințele încălcării acestor reguli. O să-i spui că dacă e un polițist în apropiere, vei primi o amendă, iar dacă nu, ai scăpat. Ceea ce uiți, însă, este că e posibil ca după ce pleci tu să vină un părinte cu bebelușul său și să se joace nisipul unde tocmai câinele tău și-a făcut nevoile. Copiii mici bagă în gură cam tot ce prind și în curând bebelușul se va îmbolnăvi. Este mai ușor să previi o încălcare a legii decât să o combați. De aceea cu toții trebuie să cunoaștem legea și să facem eforturi să o respectăm, chiar și atunci când nu ne vede nimeni. Atitudinea față de încălcarea legilor. Legea trebuie respectată de fiecare dintre noi. Dacă suntem surprinși încălcând-o, trebuie să știți că acea scuză, nu știam că nu e voie, nu este valabilă în fața organelor legii. Cea mai bună atitudine este să recunoaștem săvârșirea faptei. În acest caz, procedura în cadrul căruia vom fi trași la răspundere se va termina mai repede și, eventual, putem beneficia de o pedeapsă mai blândă sau poate chiar vom fi iertați. Mințirea organului legii nu va fi în niciun caz bine văzută. Și mai grav ar fi să iei legătura cu martorii chemați de organele legii pentru a-i convinge să mintă, pentru că astfel să te sprijine, iar acest lucru ar constitui o infracțiune. De reținut, nimeni nu poate invoca drept scuză necunoașterea legilor. Dar oare ce trebuie să facem dacă vedem oameni care nu respectă legea? Să presupunem că ai obținut diploma de bacalaureat și te prezinți la un concurs de admitere la facultate sau de ocupare a unui loc de muncă. Unul dintre participanți copiază și răspunde corect la mai multe întrebări decât tine, fiind declarat câștigător. Tu ai respectat regulile, el nu. Cu toate acestea, el a obținut locul pentru care tu ai concurat în mod corect. Nu e așa că te simți neîndreptățit? Oare nu ar fi fost mai bine să anunți organizatorii în momentul când ai văzut că acel concurent trișează? Cred că realizez cât este de important ca nu numai tu, ci și cei din jurul tău să respecte regulile. Dacă toată lumea ar face asta, dreptul tău ar fi protejat și cel mai bun și nu cel mai șmecher ar câștiga o competiție. De aceea este bine să iei atitudine. Cine greșește trebuie să-și asume asta și eventual să plătească. Dacă tu vei închide ochii, acela va fi încurajat să încalce legea din nou, căci știe că nu-i se va întâmpla nimic. Și alții care vor afla asta vor fi tentați să limite pe respectivul, iar tu, cel care alegi să respecti legea, vei fi privit de astfel de indivizi ca un ciudat. Prin urmare, atunci când ești victima unei ilegalități, de exemplu, cineva sustrage un bun, te lovește, nu-ți restituie un împrumut, etc., trebuie să știi că ai de partea ta legea care te ocrotește. Există organe specializate ale statului care sunt plătite pentru a stabili dacă s-a încălcat vreun drept și pentru a face ca cel care este vinovat să îndrepte răul făcut și în anumite situații să fie sancționat. Exercițiul 3. Se poate întâmpla să nu fii nici victima, nici autorul unei ilegalități, ci martor. Să zicem că ești agresat într-un loc public de un necunoscut. Un tânăr trece pe lângă tine și vede că ai nevoie de ajutor. El are la dispoziție trei opțiuni. Prima opțiune, trece mai departe, grăbind pasul, fi mulțumit că nu este el cel agresat. A doua opțiune, intervine în conflict cu riscul de a fi și el bătut. A treia opțiune, anunță organele legii. Ei, nu e așa că nu ai vrea ca tânărul să adopte opțiunea cu numărul 1? Trebuie să știi
că dacă ești martor la comiterea unei infracțiuni, legea nu te obligă să anunți poliția decât pentru anumite fapte grave care au ca rezultat moartea unei persoane. Și totuși, de ce ar trebui ca martorul să ia atitudine la comiterea unei ilegalități comise împotriva altei persoane? Răspunsul este, pentru că îi pasă. Dacă vrem să trăim într-o țară curată, să mergem în siguranță pe stradă și să ne bucurăm de bunurile noastre, atunci trebuie să respectăm atât noi, cât și ceilalți aceste valori și să cerem să răspundă cei care nu o fac. Trebuie să fim solidari cu cei ce respectă legea, indiferent dacă alții ne vor aproba sau ne vor ridiculiza. Nu trebuie să ne fie frică să reacționăm la ilegalități. Din contră, trebuie să dăm dovadă de integritate, adică să fim constanți cu principiile sănătoase potrivit cărora dorim să trăim. Infracțiune. Dacă cineva ia cunoștință de o faptă soldată cu moartea unei persoane și nu o anunță de îndată autoritățile, atunci el însuși riscă închisoarea. Doar dacă uciderea este comisă de un membru de familie, nu există obligația denunțării. Să ne reamintim ce am discutat în capitolul cu numărul 1. Într-o democrație, însuși poporul ia deciziile în ceea ce îl privește prin reprezentanți. Democrația înseamnă stat de drept, adică supremația legii, drepturile omului și separația puterilor. Justiția nu este a treia putere în stat, ci una dintre cele trei puteri. Legea este făcută ca să fie respectată chiar dacă nu ne vede nimeni. Respectând legea, suntem liberi.